Bine v-am regăsit la un episod. Astăzi jucăm un joculeț, jucăm Brawl Stars, jocul în care v-a plăcut ultimul timp. Am zis hai să mai băgăm Brawl Stars. Apropo, am caracterul ăsta șmecher. Da, lol, fiecare. Scrieți în comentarii dacă vă place. Ok, Kit. Lași pe Kit. A început să-mi placă Kit-ul. Și boss fight, Danger Zone, Special Events și avem Power League, o hartă în care am deblocat-o, dar mai am foarte puțin și mai am o zile până o iau. Uite aici, am 450 și haideți să începem. Bunica! Bunica! Wow, ce bă? High five! Okay, challenge accepted. Nu prea e bun Kit-ul, așa e cât de cât poți să te joci. Ok. Deci da, mă rog. Ca lumea. Am dat pe duo că e mai simplu. Fac și o duo showdown. O să ne sune și prietenul nostru, ele să fac partea a 6-a, 5-a, mă rog. Dar o să ți se pare rău că o să scriu acolo. O să scriu. Aici e
nostru. Fugi. De ce, Nico? Nu, de ce, Nico? Ai intrat de arcă, ai murit, m-ai supărat. Bă, prost. Mai intra Nico pe noi. A intrat și cele. I've waited all my 9 lives for this moment. I'm a cat. Lives for this moment. Ok, albuni. O să vă spun imediat. Of course, I'm awesome. You are stuck. Doamne, ce-a făcut-o pe tutu. Nu am tarabesi. Ok. Care e de care Ok, albuni. Cam atât a fost acest episod mai scurt. Pa, pa!